Bună tuturor și bine ați venit pe canal, eu sunt Cristina și am astăzi pentru voi un unboxing al acestui set cadou de la Miss Sporty, care conține produse de machiaj și două produse pentru unghii. Eu am cumpărat deja pentru a doua oară acest set. Prima oară l-am cumpărat pentru mine și l-am folosit o vreme, iar pentru că mi-a plăcut, l-am cumpărat și ca să îl ofer cadou fiinei mele cu ocazia zilei de 8 martie. Pentru că nu ne-am întâlnit încă, dar urmează să îl ofer în curând, m-am gândit mai întâi să filmez ce se află în interiorul lui, ca să vă arăt și vouă produsele și să vă dau o scurtă părere despre el. Deci acestea sunt noi, nefolosite, urmează să le dau cadou. Înainte să mă apuc să filmez, am verificat prețul acestei cutii cadou la EMAG. De altfel, de la EMAG am cumpărat-o și eu. Momentul acesta este la reducere, 50%, deci la preț întreg este 89 de lei, iar acum îl puteți găsi la 45 de lei. Haideți să începem. O să o iau într-o ordine absolut aleatorie, cum îmi vin la mână. Bun. O să încep cu acest ruj Miss Sporty, nuanța 301, My Cheeky Cherry, este acesta pe care îl port acum. De altfel, toate produsele pe care le-am aplicat acum, machiajul acesta este realizat în totalitate cu produse din această cutie cadou, inclusiv oja de pe unghii. Este un machiaj puternic, este un machiaj dramatic de seară, nu aș purta așa ceva ziua, dar l-am aplicat astăzi ca să vă vedeți și voi cum arată produsele pe față. Bun, deci rujul Miss Sporty, My Cheeky Cherry, nuanța 301, acesta este, e cremos, se aplică bine, se aplică uniform, îmi place, sunt mulțumită, aș putea spune chiar încântată și îl folosesc atunci când vreau să obțin un efect mai dramatic de buze intens colorate, atunci când, bineînțeles, îmi machiez ochii mai puțin. Voi continua cu acest rimel Studio Lash în nuanța 1 Black. Îmi place, de volum, de alungire genelor, volum nu mi se pare că îi le dă foarte mult, dar eu sunt mulțumită de faptul că le alungește. Genele mele nu sunt foarte pretențioase, se împrietenesc destul de ușor cu aproape orice rimel, dar acesta îmi place, sunt mulțumită de el și îl folosesc, aș putea spune că aproape zilnic. Mai avem un fond de ten, Miss Sporty So Matte Instant Matte Finish Foundation în nuanța 2, medium, are o acoperire bună. Pentru culoarea pielii mele, nuanța eu zic că este destul de potrivită. Am mai folosit fonduri de ten de la Miss Sporty și n-am avut niciun fel de problemă cu niciunul dintre ele, așadar, cu mare încredere l-am cumpărat în momentul în care l-am văzut și nu m-am înșelat, am făcut foarte bine, e perfect pentru mine. Voi continua cu acest creion pentru sprâncene în nuanța 2, brown, care așa arată și are și o periuță foarte, foarte utilă. Ea e utilă nu numai ca să îți periezi sprâncenele, să ți le aranjezi. Eu am mai găsit o întrebuințare. Dacă, de exemplu, îmi întind rimelul sau tușul de ochi, îmi fac un punct pe față, nu-l șterg cu bețișorul de ureche, nici cu degetul pentru că mi-l întind, aștept să se usuce și după ce se usucă, îl ating un pic cu periuța și îl îndepărtează foarte ușor și fără să lase urme. Așadar, dublă întrebuințare. Creionul îmi place foarte mult, am sprâncenele conturate cu el, se aplică ușor, se întinde bine, funcționează și conlucrează foarte bine cu periuța asta. Sunt destul de încântată de ele. Voi continua cu un tuș de ochi în nuanța 1, Extra Black. Și acesta îmi place, aplicatorul este fin, periuța are un vârf destul de fin care face aplicarea ușoară. Culoarea este exact așa cum îi spune și numele, foarte, foarte închisă, sper că se poate vedea. Și se usucă destul de repede, astfel încât să nu se întindă de pe pleoapă pe partea de sus pe arcată. Mai avem un fard de pleoape în 4 nuanțe. Smoky Rose se numește tot setul.
Avem două nuanțe de roz piersichiu, l-aș numi eu, mai deschis, și două nuanțe de maroniu, una irizată, una mată. Și putem realiza cu el un machiaj smokey eye, ceea ce am încercat eu să fac astăzi, sper că mi-a reușit. Îmi plac, la sfârșitul zilei, dacă am avut o zi mai lungă și am fost toată ziua machiată cu el, se strânge un pic de tot în pliul pleoapei, dar eu am și un ten mai gras, deci și asta poate fi o cauză și nu am folosit niciun fel de primer, deci probabil că cu primer ar funcționa mai bine. Dar, per total, eu sunt foarte încântată de el, nuanțele îmi plac, sunt frumoase, sunt ușor de combinat, nu am absolut nicio nemulțumire la adresa lui. Mai avem o ojă de unghii Lasting Color Gel Shine, în nuanța 7234, nu știu, nu găsesc altă nuanță trecută pe el, este acest roșu. La mine pe unghii este dat într-un singur strat, nu l-am dat în două straturi. Aici, în sticluță, pare un pic mai vișiniu, dar pe unghii nu, este roșu. Îmi place, este destul de rezistent. Am mai avut și alte oje de la Miss Sporty și ele sunt rezistente, așadar un produs bun. Iar ultimul produs din set este acest gel. De fapt nu este un gel, este un lac cu efect de gel, Nail Expert 3D Gel Effect Top Coat, deci se folosește deasupra ojei de unghii. Ca și nuanță vă pot spune că este numărul 7228, dacă vă ajută la ceva informația asta. Într-adevăr, după cum puteți vedea, dă un efect de gel pe unghii și acesta a fost aplicat într-un singur strat și dă într-adevăr un oarecare efect de gel. Folosite împreună, mie îmi plac foarte mult și cred că cei de la Miss Sporty au făcut o treabă foarte bună punând la oaltă setul acesta cadou. Iar pentru prețul la care îl găsiți acum, 45 de lei, eu zic că e absolut ideal. Eu nu l-am cumpărat la prețul ăsta, dar asta este. Își merită toți banii. Spuneți-mi care produs v-a plăcut cel mai mult. Eu, de exemplu, sunt foarte ambalată, foarte încântată de creionul acesta de sprâncene. L-am mai avut de altfel și îl cunosc destul de bine. Așa că spuneți-mi care este produsul vostru preferat, iar dacă vă plac clipurile mele, vă rog dați-le thumbs up, abonați-vă canalului, postez de aproximativ 2-3 ori pe săptămână și cu acestea vă mulțumesc pentru vizionare.